Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Dream League Soccer. După cum vedeți, jucăm cu Barcelona în semifinala Global Challenge Cup. Astăzi jucăm 3 meciuri. Bale pierde mingea, este blocat fără timpul și wow, e de afară. Ronaldo își face mingea foarte frumos. Nu îl învinge pe Ter Stegen. Dacă este linie la Bale, scoate Ter Stegen, Ronaldo, ba! Și vine Cameron cu șutul, blochează acolo jucător, și vine Cameron cu șut, da, bă, bordarul. Am văzut deja cu ce șut frumos, pe aceea ia mingea din nou și portarul respinge afară. Celini bate scurt către Ronaldo, care vine mingea către Camerun. Apără Ter Stegen acum, Dani Alves. Messi pasează, bă, aia a fost, nu prea a fost pas. Am dat prea tare. Acum Sandro către Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo pasă mai departe către Messi. Messi vine cu șutul. Gol! Messi. Vamos a recuperarse. Ronaldo, pierde mingea. Ronaldo. Adică Messi a pasat greșit. Acum Neymar, încă o dată către Messi. Neymar, Ronaldo, Messi către Ronaldo. Celini de Cristiano Ronaldo. Messi, de-a gărit acolo, peste poartă. O să pun pauză și revin la pagina după. Și am revenit. Pasă continuu. Pasă acolo pe Bale. Hai să nu lăsă să ajungă la noi. Ronaldo, repede va fi bine. Spero nu va fi răpțină, povără. Lidia acum către Johnny, a fost e bine acum. Ronaldo care vezi prima repriză. Acum Messi, către Ronaldo. Încerc să paseze acolo cu Bale, este blocat, Ronaldo vine cu șutul, gol! Ce șut prinde Ronaldo! Ter Stegen fără reacție. Vreau să vă pun unde intra mingea. Frumos. Frumos gol ale lui. Marca pe Bale, ratează. Băi, Bale, ce faci, măi? Bale,
Ei, aș vrea să fac un anunț. Aceste chestiuni. Dacă sunteți acum și la video și la Cristian de Adul, aș vrea să vă spun că el, Cristian de Adul, s-a lăsat de YouTube și mi-a dat mie contul lui. O să fac un anunț acolo la el pe, adică pe fostul lui canal și cred că acesta nu o să fac de vlog și alte challenge-uri și celălalt salut pe ăla de vlog al lui Cristian de vlog și ăsta eu voi în continuare cu gaming. Băi, că trebuie să merge către Ronaldo scapă singur. Hai ieșit. Da, s-a apărat-o pe aia de sperion. Johnny, foarte prost. Bale marchează. E bagulază. Acum Bale către Ronaldo către Bale, mă scuzați. Pasează în eliminare cu Bale vine cu șutul, corner. Rămas portarul, va bate. Johnny. Trebuie să fie corect. Bale. Messi! Gol! Messi marchează și face 5-0. Se termină Barcelona Dream FC. Vom juca în finală cu PSG. Acum să facem upgrade-ul. Cred că nu mai fac în continuare, dar nu știu. Am făcut turnul de 99 și acum 100. Să sperăm să facem cu Neymar, dărubăm tehnică și văzui. Și el de 100. Avem 3 jucători de 100. Va urma Johnny, Dani Alves, Chiellini, nu. Acum. Dați după cum vedeți. Să zice și 11, numai decât atâta, că trebuie să văd și eu. Decât meciul ăsta, nu dacă câștigăm campionatul. Hai să facem un scor mare. Ce face? Haide.
Du-te sigur. Bun, 1-0. For his confidence too. It's the first goal of the day and a thoroughly deserved lead. Wonder what that goal will do to the script of this drama. Oh, well intercepted. Bale shoots. His teammates swarm him, and rightly so. Great start. 2-0. It's 2-0. And we're back underway, but how will this team respond? Bergkamp. Well intercepted. Hai Bale încă o dată. 3-0, deja hat-trick. Să încercăm să facem cu el hat-trick X3, adică 9 goluri. Three well-worked and deserved goals from this player. The manager will be extremely pleased with his performance, and he's won it back for his team. He's found an opening. His teammates swarm him, and rightly so. Great start. It's emphatic as they add yet another goal to their tally. It's 4-0. Oh, he did really well there. 5-lea gol. It's well played. Shoot. Oh, Da. it's in. Oh, what a stunning goal here as he finds the back of the net with ease. Goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another. Bergkamp. He showed a bit too much to the Cât bine opposite. recuperează Messi, dar acolo voltează cu Neymar. Pe Johnny. Johnny către Bale, nu prea pasează, nu prea bine. Oh, it's a clear chance. Și 6-0. Hard into the bottom corner. Acolo Johnny a pasat cam urât. Am făcut hat-trick X2, hai încă 3 goluri. Did well to win the ball back. Bale on the ball. Și vreau să fac toată echipa de 100. Penalti, n-a fost. And that's well out by the defender. Hai Dani Alves. Hai Neymar. Hai Messi. Hai Neymar. Hai Bale. Corner. Let's see what comes of Hai this Chiellini. now. Oh, that's a really dangerous cross. Bale, bravo. Ok, 6-0 în prima repriză e bine. Stai halftime. Păi nu în prima repriză, da? Hai Bale, te creează. Bravo. Hai Bale, ridică-te repede. Gol, wow, ce gol frumos! Foarte bine a pasat acolo Neymar. Când Dani Alves încearcă către Bale și reușește Bale, acum se duce Bale, Bale 8-0, falsi 8-0, loc la gol. Gol după gol. 9-0, ia să vedem, scrie hat-trick X3. Hat-trick X3. Putem să facem și X4. Hai să vedem. Corner. Bate. Johnny, foarte frumos, 10-0. Acum a dat. În moment l-a blocat pe Bale. Îi pasă către Messi și Messi face 11-0. Hai mă să facem. Hai să încercăm repede 5B. Am făcut hat-trick X3 cu Bale, ce mai ne trebuie?
Bale, nu, băi, Bale. Cred că ăsta va fi scorul final 11-0. Mai pasăm și aici, la Ronaldo. Ronaldo are cu 5 ce pase. Messi acolo. Messi vine cu șutul. Slab. Acum îi marcă trebuie. A, nu să pasez. Dani a văzut către Johnny. Johnny bazează către Bale. Blocat. Johnny pasează încă o dată către Bale. Bale cu șutul. Gols pe la 0 face Bale. Bale, hai Bale. Vreau să fac 4 de minute. Cred. Asta a fost, hai să vedem. Câștigăm campionatul, este Bale, ridică cupa. Meciului Bale. Meciul final. PSG. Nu, îl duce așa în divizia 3-a. Neymar la loc de 100, da, haide cu Johnny. 3 minute. Am 94. Distribuție. Și defend. Ei, cam avem în acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Hai să strângeți 10 like-uri. Să vă abona și să vă abona. Pa, pa!